cam așa. Wow. Are gust de sushi, total gust de sushi. Gem de prune verzi și kiwi, miroase a pere, efectiv. Bună! Salut! Astăzi putem să zicem că a trecut deja o lună de când ne aflăm aici în Mallorca. Este duminică mai exact când filmăm, voi probabil o să vedeți videoul miercuri sau joi. Ei bine, avem permanenta senzație că timpul trece foarte repede, probabil și din cauza programului, intervine o monotonie, dar încercăm să facem tot felul de activități. Eu astăzi am avut zi liberă, Ana a ieșit la 6, având mai mult timp liber, am pregătit toate cele necesare pentru un taste test. Acesta va cuprinde câteva produse care mi s-au părut nouă interesante și pe care nu le-am mai văzut la magazinele din țară. Am cumpărat câteva lucruri de la Mercadona, e un supermarket de aici din Spania, și de la câteva magazine de lângă plajă. Haideți să începem! Cu ce altceva să începem dacă nu cu turonul? Acesta este un dulce tradițional din Spania, care se mănâncă de obicei de Crăciun. Abia ce a trecut mijlocul verii, dar nu aveam cum să ratăm această ocazie. Totuși, el este originar din peninsula arabă. În mod normal, acesta ar trebui să conțină doar migdale, miere și albuși de ou. A fost gândit astfel încât să fie nutritiv și să poată fi conservat o perioadă mai lungă de timp, fiind consumat în armată inițial. Sunt 3 tipuri de turon. Avem cu migdale decojite, migdale cu tot cu coajă și ceva migdale măcinate. O să începem cu cel cu migdale sfărâmate. Ce m-am întărit. Uite, tu primul. Seamănă cu un baton foarte mult din țară. Seamănă cu batoanele proteice. Da, cu un anumit baton proteic din țară. Alea care au și ou, evident, nu? Rău nu este, dar na. Este foarte tare, Da. și foarte dulce. Continuăm cu cel cu migdale decojite. Ăsta arată foarte drăguț față de celălalt. Este foarte, foarte tare. Deci că e caramel întărit, efectiv. Îmi place, în schimb, că nu este la fel de dulce ca celălalt. Bun, să-l încercăm și pe ultimul. Mi se pare mult mai tare ca celelalte două. Dar parcă e și mai bun puțin. Da, e diferit. Ca să vă faceți o idee, este la fel de tare ca o bomboană. Nu aș mânca așa ceva foarte des, dar Nu este nici foarte rău. eu i-aș da nota 7. 6,57 și eu. O să continuăm cu acest suc de portocale. Mai mult ca sigur se găsește și la noi în țară, dar ce este interesant la el este faptul că poți să ți-l storci singur în magazin. Ai posibilitatea să alegi între mai multe sticle de diferite mărimi și apoi să ți-o umpli singur. Am băut de mai multe ori înainte, putem să vă zicem că este foarte bun. Da. În general aici fructele sunt foarte gustoase, dar prima dată l-am găsit la Lidl, apoi la Mercadona. Este foarte bun. Mie, în general, nu-mi place sucul de portocale, dar ăsta de aici din Spania îl ador. Chiar îmi place foarte mult. După cum spuneai, cel de la Mercadona este puțin mai acru ca cel de la Lidl. Da, cel de la Lidl este puțin mai dulce, dar și cel de la Mercadona este ok. Oricum, eu i-aș da nota 10. Și eu la fel. Cei drept e puțin cam scump, dar cred că își merită banii. La Mercadona am mai găsit acest gem de prune verzi și kiwi. Sincer, până acum, prune verzi ca acestea nu cred că am mai mâncat niciodată și nici într-un caz gem din mixul acesta. Oricum nu este ceva ce găsești în mod curent în cămările noastre de acasă, dar puțină diversitate nu strică. Poate e chiar bun, haideți să-l încercăm. Miroase a pere, efectiv. A gem de pere. A gem de pere, da. Cam așa arată înăuntru. Mie mi se pare super bun. Mie chiar îmi place. Dar într-un fel parcă are gust de pere, nu știu cum să zic. Nu se pare că are gust de pere. Da, și textură de gem de pere. Da. Parcă nici nu simt kiwiul. Da, exact. Oricum nu mă așteptam să fie așa bun. prunele verzi nu știu cum însă, efectiv. Dar chiar este bun, adică nu știu, eu chiar i-aș da nota 10. Da, și eu tot nota 10 dau. E pe același loc cu sucul de portocale. Da.
Tinto de Verano este, alături de sangria, o altă băutură tradițională de aici din Spania. Se aseamănă foarte mult între ele, băutura de bază fiind vinul. Pe lângă acesta se mai adaugă suc de lămâie și apă minerală. Din ce am înțeles, este recomandat a se servi rece, cu câteva cuburi de gheață și lămâie. La noi nu mai este chiar așa rece, dar merge și așa. Acestea sunt împrejurările, ne aflăm în parc, nu am putut să luăm atât de multe cu noi. Nici gheață nu avem, Da. nici lămâie. Dar hai să vedem. Cam așa este culoarea lui. Are gust de vin. Da, puțin. Are 4% alcool. Are gust de vin, însă chiar îmi place. Mie, în general, nu-mi place vinul, dar ăsta chiar îmi place. Ce notă îi dai? Nota 9. Eu o să-i dau 8, nu-mi place așa mult. Căutăm prin magazine, ne-a atras atenția această pungă de chipsuri din alge, sau asta credem că e cel puțin. Conțin alge, evident, orez, sos de soia, condimente și amidon de porumb. Pe ambalaj scrie că ar fi originare din Coreea de Sud. Trebuia să ne așteptăm la asta. Aspectul este unul aparte, nu arată ca ceva ce aș vrea să mănânc în mod curent, dar pentru video vom face o excepție. Să vedem ce gust are. Ele arată cam așa, nu știu cât se vede, cam așa. Wow. Arată foarte interesant, sincer. Miroase efectiv a sushi. Jur că miroase a sushi. Miroase a... Are gust de sushi. La Alin nu-i place sushi. Are gust de sushi. Total gust de sushi. Are gust a pește. De sushi. Da. Chiar are gust de sushi. Nu-mi place. Mie îmi place sushi în general. Nu mă mor după ele, dar nu sunt nici foarte rele. De fapt se simte și sosul de soia. Da, se simte. Eu o să-i dau nota 4, nu-mi plac. Eu o să-i dau nota 7. Nu sunt așa de rele. Dacă tot am ajuns la capitolul acesta, am luat și o pungă de chipsuri din cereale integrale cu sare de mare. Nu sună așa rău. Ca celelalte. Da. Nu știu în ce măsură se găsesc în România, dar mi s-au părut interesante. Hai să vedem. Ia. Miros a Doritos. Miros a soia. Așa mi se pare. Arată ca soia. Mie chiar îmi plac. Nu sunt rele deloc. Eu o să le dau nota 8. Eu o să le dau 9. Nu știu cu ce aș putea să le asociez, dar sunt foarte bune. Am mai luat și această apă carbogazoasă cu gust de lici, Pacha Drink. Am mai băut ceva asemănător, dar nu cu această aromă. Această băutură ne aduce aminte de videoul în care am testat fructe exotice. Haideți să o încercăm. Nu cred că are rost să mai punem în pahar, se vede prin doză ce culoare are. Arată foarte frumos, efectiv. Eu n-am mai văzut o doză transparentă până acum și mi se pare foarte interesantă. Îmi place foarte mult, chiar are gust de lici. Chiar e bună, mie chiar îmi place. Nu eram sigur dacă am mâncat lici înainte sau nu, dar am recunoscut acum aroma. Este foarte bună, chiar este foarte bună. Eu o să-i dau nota 9. Și eu tot 9. La recomandarea unor prieteni am luat și această napolitană. Se numește Huesitos. Conține ciocolata Valor, produsă în Spania. Din ce am înțeles, este foarte bună. Să vedem. Asta cam mult în soare. Sperăm că nu este topită. Cam așa arată. Nu este topită, chiar așa tare. Seamănă cu napolitana Joe, efectiv. Cum spui Joe în spaniolă? Huesitos. Eu am să-i dau nota 9. Eu îi dau 10. Pe lângă acele napolitane ne-au mai recomandat și băutura Bifrutas. Aceasta este o combinație de lapte cu suc de fructe. Sunt mai multe arome, noi avem unul cu lapte și o varietate de fructe tropicale. Combinația nu sună chiar atât de bine, sincer, dar haideți să-i dăm o șansă. Punem și pahar. Opa. Da, evident, are culoare... Palidă. Nu e chiar atât de evident, adică are culoare așa... N-ai zice că conține lapte. Da, n-ai zice că conține lapte. Sincer, parcă aduce apa aceea cu licii, puțin. Da, chiar se seamănă. Se seamănă foarte mult. Prin faptul că e dulce. Da, eu am să-i dau nota 9. Eu o să-i dau 8. Nu-mi place așa tare, e prea dulce pentru mine. Acestea au fost produsele, sperăm că v-au plăcut și vouă. La noi aici a început spectacolul în spate de la hotel. Cred că cele mai bune au fost gemul de kiwi, sucul de portocale și napolitanele.
Am ales să nu încercăm preparate culinare aici în parc, ar fi mai frumos să le încercăm la un restaurant. Am observat că primul taste test, cel cu fructele exotice, a prins foarte bine, v-a plăcut, sperăm că și acesta. Dacă da, nu ezitați să ne lăsați un like, un comentariu și un subscribe. Acestea fiind zise, ne vedem în videoul următor. Vă pupăm! Hai că bine!